Sfârșitul de mileniu avea să găsească ca întotdeauna România descoperită în fața vicisitudinilor vieții, însă nu-și lipsită de speranță și de oameni inimoși. Așadar, după mulți ani, de când uzinele producătoare din România au asamblat practic aceeași Dacia 1300, cu unele cosmetizări, odată cu libertatea, inginerii au dorit să se afirme și să fabricăm și noi un produs având o concepție locală. Iar acest lucru s-a observat imediat după schimbarea de regim din 89, când aceiași ingineri curajoși au lansat Dacia 1325 Liberta, o versiune mai amplu modificată a vechii și cunoscutei Dacia. Acum, însă cu Dacia Nova, au reușit construirea unei caroserii complet noi. Deși desenată după moda anilor 80 și produsă între 1995 și 2000, Dacia Nova era o mașină arătoasă și care se prezenta foarte bine pentru acei ani. Primele versiuni au fost lansate având luneta curbată și arătând foarte modern, însă ulterioarele versiuni au pierdut acest element și au căpătat o lunetă de tip clasic. Acest lucru a știrbit oarecum din frumusețea mașinii, însă a ușurat manufacturarea. Mașina a fost proiectată la Cesar S.A., în câmpul lui Mușcel, unde se lucra atunci și pentru Aro, o altă marcă, care după Revoluție avea să fie distrusă și vândută la fier vechi. Mașina îngloba o mulțime de componente care se produceau deja de mult pentru bătrâna Dacia 1300, dar s-a reușit totuși crearea unei mașini noi și interesante. Automobilul a pășit în viață în format hatchback și a sfârșit a fi fabricat arătând oarecum ca un sedan, însă având în continuare un haion care îmbrăca totuși toată partea posterioară. Ulterior, mașina avea să evolueze, ajungând Dacia Supernova, iar după 3 ani de fabricație avea să primească un alt motor și va deveni Solența. Totuși, primul automobil de concept românesc avea să fie acesta din imagine, respectiv modelul R523, care a fost în fabricație între 1995 și 1997. Mașinile veneau cu motoare de 1,4 și 1,6 litri, desenate în formatul OHB, având 2 supape per cilindru și tije împingătoare. Practic, s-au păstrat în mare parte motoarele vechi Dacia 1300, însă au beneficiat de o mărire de cilindrie și alte modificări. Una dintre acestea țineau de carburație, încercându-se astfel o mărire a puterilor pentru aceste motoare. Rezultatul a fost că au reușit ridicarea puterii la 62 și respectiv 72 de cai putere, însă slaba fiabilitate au făcut ca aceste mașini să aibă consumuri și de 12 litri la sută, eu personal deținând o Supernova cu ani în urmă, iar acel motor mergea mai mereu înnecat. Astfel, pe vreme rece, mereu ajungeai să arzi bujiile pentru a reuși să o pornești. Alte probleme au ținut de asamblare, care era foarte deficitară, greu găseai 2 panouri de caroserie care să se alinieze corect și mai ales când venea vorba despre haion. Alte probleme le generau componentele de slabă calitate, ca butoanele și contactul, care le înlocuiai astăzi și câteva zile mai târziu erau defecte din nou. Ba odată am ajuns chiar cu levierul schimbătorului de viteză în mână, la propriu, dar am reușit totuși să ajung acasă introducând pe partea de tijă ce a rămas o cheie de bujii. Totuși, deși era un automobil problematic, niciodată nu m-a lăsat în drum cum au făcut alte automobile de producție străină. Iar Dacia Nova mai avea o calitate, și aceea era în ceea ce privește scaunele, care, deși doar de stofă, erau foarte moi și confortabile. Cu multe mașini de astăzi nu mai au așa ceva. Mașina păstra layout-ul totul față, însă avea să schimbe poziția motorului vis-a-vis de modelele de dinainte de 89, având acum motorul și cutia montate transversal și nu longitudinal. Deși avea 5 uși și ușor puteai găzdui o întreagă familie, trebuie să amintim că a fost o mașină de buget, compactă și ușoară, având doar 4,03 metri lungime și 960 de kilograme. Iar acest lucru avea să se observe în performanțe care, deși nu erau impresionante, erau mulțumitoare, mașina reușind să atingă 150-160 de km pe oră. De altfel, automobilul având modificări majore, a participat și în campionatele interne de raliuri și nu de puține ori s-a clasat mai mult decât onorant. Așadar, deși a fost oarecum un automobil de debut pentru inginerii români, aceștia au dovedit că pot construi ceva frumos și inovator și că Dacia avea să aibă un viitor luminos înainte.